Scenă tensionată astăzi la Direcția de Taxe și Impozite din Botoșani, unde zeci de oameni s-au înghesuit pentru a-și plăti dările în ultima zi în care mai pot beneficia de reducerea oferită de primărie. Încă de la primele ore ale dimineții, contribuabilii au format cozi, iar aglomerația a degenerat în îmbrânceli și nemulțumiri. Un polițist local a fost nevoit să controleze accesul în clădire, permițând intrarea doar în grupuri mici pentru a evita incidentele. Deși perioada de plată cu bonificație a fost deschisă timp de 3 luni, numeroși botoșeneni au amânat intenționat plata, în semn de protest față de majorarea taxelor. În final însă, teama de penalități i-a determinat să vină la ghișee, mai ales după ce au primit notificări de la fisc trimise în așa numitele plicuri negre. La 6 și 7, da. De 2 persoane. Vedeți aici? La 6 ar veni, nu-i? Am postet. Cu folie. Nu, fără bani. Pentru stâlpii. Un pic, auzi-o. Hai, domnule, hotărăști unii mergi. Te împingi sus capul.